Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă avem foarte multe ciuperci. Natura a fost darnică cu noi, au fost foarte multe ploi, ploile au fost de lungă durată, afară este cald și ca rezultat avem multe ciuperci. Și aproape în fiecare zi merg și culeg ciuperci de câmp. Iar în această perioadă am reușit să ajungem și în pădure, foarte puțin, foarte scurt, și am găsit și niște hribi. Și astăzi am să vă arăt rețeta mea de zacuscă cu ciuperci, la care voi folosi ciuperci de câmp, care seamănă cu șampinioni din comerț, și hribi. Ce am găsit, aia voi folosi. Pentru această zacuscă puteți folosi orice fel de ciuperci. Puteți folosi șampinion, pleurotus, hribi sau alte feluri de ciuperci. Sigur, acestea trebuie să fie comestibile, da? Și atunci zacusca o să iasă nemaipomenit de bună. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem! Așadar, pentru rețeta noastră vom avea nevoie de 1 kg de ciuperci pe care deja le-am curățat și le-am tăiat. Puteți pune orice tip de ciuperci, așa cum v-am spus mai devreme. 1 kg de ardei capie pe care trebuie să-l coacem, iar dacă cântărim ardeiul copt, cantitatea acestuia trebuie să fie în jur de 500 de grame. 300 de grame de morcovi, 400 de grame de ceapă, piper și boia dulce, dacă doriți puteți să adăugați și boia iute, după gust, sare neiodată grunjoasă pentru murături, aceasta de asemenea se va adăuga după gust, 100 de ml de ulei de floarea soarelui și 200 de ml de suc de roșii. Eu aici am un pic mai mult suc pentru că putem regla cantitatea acestuia în funcție de cât de multă zeamă vor lăsa ciupercile noastre. Acum voi măcina toate legumele la mașina de tocat carne. Unora le place tocat mărunt. Puteți să tocați mărunt toate legumele. Alții, de exemplu morcovii, îi dau prin răzătoare. Puteți să-i dați prin răzătoare dacă vă place. Eu fac absolut toate legumele prin mașina de tocat carne. Este și mai rapid, dar ne place și consistența care iese. Așadar, începem cu ceapă. O tăiem prima dată bucăți. Așa. Opa. Și pornim mașina noastră de tocat. Ceapa este tocată, acum putem să o punem la călit, pentru că în acest timp putem să pregătim și morcovii. Oala este deja pe foc, uleiul este în oală, acum punem ceapă. Amestecăm și o lăsăm să se călească. Normal, ceapa trebuie să se călească timp de 5-8 minute. Revenim la ceapă după ce suntem gata cu morcovii. Acum vom toca și morcovii. Iată, am tocat și morcovii, acum vedem ce face ceapa noastră. Ceapa se călește, deja arată bine, mai are câteva minute și va fi gata ca să adăugăm și morcovii noștri. Amestecăm bine și putem să mai tocăm din legumele noastre. Acum vom toca ardeii. Am terminat de tocat și ardei, acum revenim la ceapa noastră să vedem ce mai face ea și dacă ceapa este gata, adăugăm morcovii. Ceapa noastră este gata și putem să adăugăm morcovii. Amestecăm bine
Lăsăm ceapa și morcovii să se călească, iar în timpul acesta vom pregăti și ciupercile. Acum începem să tocăm ciupercile noastre. Ciupercile au fost tocate și sunt pregătite. Punem ciupercile în oală, încet, încet. Dar și ardei, da? Să nu uităm că avem și ardei aici pregătiți. Punem toată cantitatea. Și acum trebuie să amestecăm. Arată foarte bine. Culorile sunt foarte frumoase. Amestecăm foarte bine zacusca noastră. Și ne uităm la ciuperci, câtă zeamă vor lăsa acestea. Așa. Miroase bine, arată foarte, foarte bine. Acum zacusca trebuie să fiarbă timp de 10 minute, după care vom adăuga și sucul nostru de roșii. Zacusca noastră fierbe frumos, uitați-vă ce consistență are. Miroase foarte bine și acum a venit momentul să adăugăm sucul de roșii. Turnăm sucul încet. Am pus până la urmă 200 de ml pentru că va fi de ajuns. Uitați-vă ce consistență are acum după ce am adăugat sucul de roșii. Arată ca o supă cremă. Înseamnă că am folosit cantități corecte. Acum a venit momentul să adăugăm piper negru și boia roșie. Amestecăm. Acum voi adăuga o linguriță de sare. Voi amesteca. Iar apoi o vom mai gusta o dată. Și atunci voi hotărî dacă mai este sau nu este nevoie de sare. Zacusca a început să fiarbă din nou. Acum amestecăm bine și o mai lăsăm să fiarbă. Am adăugat și 2 frunze de dafin. Amestec din nou și o las. A trecut o oră. Zacusca noastră este gata și acum urmează să umplem borcanele. Am borcanele pregătite, acestea au fost spălate și sterilizate. Acum luăm borcanul nostru. Eu am o astfel de pâlnie care este specială pentru borcane. Este foarte comodă și este foarte ieftină. Puteți să o găsiți la foarte multe magazine. Și umplem borcanul nostru încet, încet cu zacuscă. Așa. Și mai avem un pic. Acum scoatem pâlnia. Luăm capacul și înfiletăm. Și iată, este gata zacusca noastră. Dragi prieteni, aceasta este zacusca noastră. Ea este gata. Mie mi-au ieșit 6 borcane a câte 400 de mililitri. Așa că dacă și dumneavoastră veți folosi aceeași cantitate de legume, atunci trebuie să vă iasă aceeași cantitate finală, plus minus. Culoarea este închisă din cauza ciupercilor. Dacă folosiți șampinion sau pleurotus din comerț, atunci sigur că culoarea finală va ieși mai deschisă. Eu am folosit ciuperci de câmp și hribi. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Aștept cu nerăbdare comentariile dumneavoastră dacă doriți și alte rețete și dacă această rețetă v-a plăcut foarte mult, atunci nu uitați să îmi dați un like. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, atunci puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Ca de obicei vă aștept în comentarii,
Puteți să-mi scrieți rețetele dumneavoastră pe care le folosiți atunci când faceți zacuscă de ciuperci. Poate că cineva are o altfel de rețetă pe care poate o voi încerca și eu. Eu vă mulțumesc, vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!